mulțumesc, Ovidiu, mulțumesc că sunteți astăzi aici. Și vreau să-l corectez pe Ovidiu, așa cum el a făcut-o înainte cu domnul Cubașec. Nu sunt 10 ani, sunt exact 16 ani și o lună, de când prima ediție a acestei cărți a ieșit. A fost o lansare, a fost o lansare foarte frumoasă la Teatrul ACT, într-o atmosferă intimă, într-o atmosferă elegantă, nu aceea de târg, este foarte adevărat, dar fiecare lucru cu farmecul său. Și mai mulți dintre dumneavoastră care sunteți astăzi aici, știți că cercetarea nu se oprește niciodată. Cercetarea asupra unui subiect nu se oprește niciodată. Niciodată cineva care scrie despre ceva nu poate să zică gata, am spus ultimul lucru care se putea spune despre acel lucru. Și din acest punct de vedere, Ovidiu ar trebui să se gândească că poate să mai iasă și o ediție a treia, revăzută, re-revăzută și re-readăugită. Peste și alți 16 ani, sigur că da. Prima ediție a avut succesul ei, este evident. Despre succesul comercial eu nu pot să vorbesc, sper să o facă Ovidiu, dar ea a fost tradusă în limba cehă, a apărut la Praga în 2002 și a fost tradusă în engleză și grație acestor traduceri a pătruns în marile biblioteci internaționale. Și credeam că nu o să mai pot zice nimic despre momentul 68. E bine, m-am înșelat. Și ca să te poți înșela, trebuie să pătrunzi în arhiv. Și am făcut acest lucru în mai multe arhive, în arhivele de la Londra, în arhivele de la Washington și în arhivele de la Chișinău. Lucruri extrem de interesante am găsit în cele trei arhive și vă voi relata despre ele câteva lucruri. Sigur că din prima ediție am păstrat ceea ce era bun. Lucrurile bune au fost păstrate. Ceea ce nu era tocmai bun a fost fie eliminat, fie a fost amendat. Vorbeam de noutăți. Noutățile, unele provin din faptul că am aprofundat documentarea în arhivele pe care vi le-am spus. Rămâne însă un mare op al meu personal, este vorba de arhivele rusești, care încă sunt blocate, încă blochează accesul cercetătorilor, este încă accesul cercetătorilor este blocat. În ceea ce privește analiza, interpretarea anumitor lucruri cu care această nouă ediție o are, se referă la conferința de la Budapesta din februarie 1968. Pentru istorici, evenimentul este bine cunoscut. Delegația română condusă de Paul Niculescu Mizil a plecat la Moscova cu un mandat foarte clar. Dacă se vorbește în absență despre Partidul Comunist Chinez, dacă se vorbește despre alte partide, vă ridicați și plecați. Ceea ce s-a și întâmplat. În momentul în care aliații noștri, ghilimele le-ați văzut dumneavoastră, da? Au atacat Partidul Comunist Chinez, Mizil s-a ridicat și a spus, dacă se continuă cu aceste afronturi, ne ridicăm și plecăm. S-au ridicat și au plecat. Numai că, ceea ce nu se știe până acum, până când am văzut o serie de documente reproduse în carte, este că această plecare a fost, cum să spun, premeditată. Ei au plecat de la București cu gândul să facă scandal, să impună niște lucruri pe care nu puteau fi acceptate de către Moscova și celelalte capitale aliate și astfel se poate pleca. Vina nu era a românilor, vina era al sovieticilor. De fapt, un document american extrem de interesant. Interesant este și contextul în care au fost obținute informațiile. Americanii au avut cel puțin un om plasat în cadrul conferinței partidelor comuniste și muncitorești de la Budapesta. Pentru că vin informații de prima mână din sursa respectivă. Și într-una din ședințe, Mizil a spus, nu vom ceda la nicio părticică din interesul nostru spre vinerea acestei conferințe. A doua chestiune care este nouă față de ceea ce se știa până acum este legată de justificarea invaziei din Cehoslovacia. S-a spus după invazie că Breșnev a formulat
doctrina socialismului care trebuie apărat acolo unde este el amenințat, ci datorită acestui lucru, trupele sovietice și celelalte patru țări au intrat în Cehoslovacia. E bine, această doctrină care i s-a pus în sarcina lui Brejnev este elaborată, de fapt, la foarte scurt timp după invazia din Ungaria, din 1956. În 1957, într-o declarație comună a guvernelor sovietic și ungur, sunt precizate câteva chestiuni ce țin de sovietici, care sunt, este vorba de interesele noastre, ale tuturor, ale comunității statelor socialiste, și în numele acestei comunități noi intervenim în Ungaria. Același lucru a fost făcut și în 1968. Deci era o chestiune mai veche, cu 11-12 ani, decât se considera. În sfârșit, al treilea lucru nou este legat de asigurarea militară, din punct de vedere militar, a pozițiilor pe care conducerea partidului și statului le-a avut în acel moment. În prima ediție am spus, și oarecum un cuvânt neacademic, am spus cu oftică că respectiva atitudine nu a avut și asigurări de ordin militar. Că ceea ce s-a luat, măsurile militare luate au fost mai ales după 22 august 1968. Am avut însă șansa în acest an să pătrund în arhivele militare române și să văd o serie de documente din 1968. Sigur, a fost o adevărată odisee să ajung la acele documente. Vă dați seama, deși termenul de 30 de ani era depășit, totuși există opreliști în arhivele militare. Opreliști care au putut fi depășite destul de greu, dar le-am depășit grație unor foști studenți de-ai mei, unor prieteni care lucrează în arhivele militare și cărora le mulțumesc în absenția chiar. Ce pun în evidență documentele respective? Că măsurile de ordin militar încep să fie luate încă din ianuarie-februarie 1968. Sigur, nu se știa unde o să se ajungă, dar oameni prevăzători au acordat atenția cuvenită armatei. Și ce s-a întâmplat? Sigur, într-o țară în care spionajul militar sovietic era suficient de activ, într-o țară unde existau, hai să nu zic numeroși, dar existau oameni de influență, agenți de influență ai Moscovei, unii plasați chiar în mediul militar, trebuia o anumită reținere, trebuia o anumită conspirativitate în a lua măsurile militare respective. Și, sigur, nu s-a spus în presă absolut nimic, nu s-a dat publicității pe nicăieri nimic, nici chiar o serie de documente ale întâlnirilor la nivel înalt ale partidului nu menționează măsurile militare. Este vorba de aplicațiile, spunem, de manevre militare care se făceau în zonele pe unde era așteptată o eventuală pătrundere a unor trupe străine. Sigur, dosarul contradicțiilor româno-sovietice nu era unul nou, nu se deschide în 1968, este unul vechi. Este vechi din anii 20-30. Ne puteam aștepta oricând la o întâlnire de grad zero cu aceștia. Și atunci se iau toate aceste măsuri din iarna lui 1967-1968. Mai mult decât aplicațiile care se fac în zonele unde se aștepta o invazie, este vorba de apariția unor noi mari unități, unor noi divizii ale armatei române. Și lucrul care culminează cu crearea unui comandament de armată în vara lui 1968. În prima ediție relatam despre o serie de întâlniri pe care le-am avut cu generalul Ion Gheorghe, care în acel moment, în 1968, era șeful Marelui Stat Major al armatei române. În calitatea aceasta, el coordona și direcția a doua. Direcția a doua din MSM era direcția informații contra informații. El mi-a spus, ca unul care a coordonat această secție, știu foarte clar ce se întâmpla în jurul granițelor noastre. Erau atâtea divizii sovietice, erau atâtea divizii ungare, atâtea divizii bulgare, concentrate la nord, vest și la sud. Mai mult decât atât, turiști, mai ales din Bulgaria, pătrundeau în România, la București, exact în zilele lui august 1960. Era ceva întâmplător,
puțin probabil. Dar oricine poate să zică, e bine, ăsta era punctul de vedere românesc. Și generalul Ion Gheorghe putea să spună orice. Numai că spionajul american, care avea o celulă foarte serioasă, o stație foarte serioasă la Marea Neagră, informează în 22 august despre 3 lucruri deosebite. O extrem de activă activitate aeronavală în Marea Neagră, concentrări de trupe ungare la granița cu România și concentrări de trupe sovietice în Carpatia, în Maramureșul istoric. Sigur, mai spun mai multe, adresându-vă invitația dumneavoastră înșivă și să vedeți cum este clădită această carte și cum relatează evenimentul din 1968. Vreau însă două lucruri să mă apropii de final. După 1990, cuvântul naționalism a căpătat o conotație negativă. Dacă ți se spunea că ești naționalist, era ca și cum în anii 50 cineva îți spunea că ești un fascist. Era același lucru. Bine. Iată ce găsesc în arhivele britanice într-un document din 1968. Ambasadorii majestății sale se întâlneau din 2 în 2 ani la Londra și discutau cu șefii lor despre evenimentele din statele unde erau acreditați. Și ambasadorul britanic la Moscova, Sir Geoffrey Harrison, spune: naționalismul este o forță liberală în Europa de Est. El reprezintă lupta de o rupe cu tiparul impus de sovietici. Dacă naționalism asta înseamnă, da, vreau să fiu făcut după 1990 naționalism. Al doilea lucru pe care îl găsim în carte, n-am mai încăput din păcate pe coperta 4, este legat de o discuție care are loc între ambasadorul britanic la București și șefii lui de la Foreign Office, care în 22 august zic, se întreabă, doamne, ce se întâmplă cu Ceaușescu dacă România va fi invadată? Va fi el schimbat? Sir John Chadwick răspunde, nu va fi invadat, pentru că Ceaușescu a îndepărtat pe toți oamenii care erau partizanii rușilor și el este înconjurat numai de prieteni. Greu probabil să se găsească cineva care să le înlocuiască. Departamentul de Nord al Foreign Office-ului, care includea și România, spune, nu suntem de aceeași părere cu dumneavoastră, Sir John, pentru că în drumul lui către putere, Ceaușescu și-a făcut foarte mulți dușmani. Unul la este foarte adevărat că aceștia sunt persoane atât de compromise chiar și pentru sovietici, încât puțin probabil că sovieticii vor apela la ei. Dar, doi, există domnii apostoli și bomnărași, care pot fi luați în considerare. Și trei, dacă nu, nici cu aceștia nu au succes, rușii probabil vor face ceea ce au făcut în 1944. Vor apela la minoritate. Sigur, nu pot încheia acest scurt cuvânt al meu fără să aduc mulțumiri și le aduc într-o ordine absolut aleatorie. Valerii Radu, corector de carte, Anca Voșoș, redactorul cărții, Doris Zachiu, care a făcut această copertă, Nicoleta Ionescu, care a făcut layout-ul și nu în ultimul rând, lui Anca și lui Ovidiu Inculescu. Mulțumesc! Ești aici? Ai tras cu urechea. Mulțumim! Bravo!